Hello! Pregătesc un video tip reacție pe de seară și am zis că până mă dumiresc eu cum să fac chestia asta, să pun scris pe videoclip și să verific informațiile ce dau pe net, pe net, să nu vă dau informații de rahat sau aiureli. Am zis că vă pun ușor. Ce faceți, cum sunteți, scrieți-mi în comentarii despre ce vreți să vorbesc cu voi. Pe Messenger, știți voi unde să mă găsiți. Pe TikTok mai ales, TikTok Marmațianca 2024 și dați acolo share, like, dar nu pe TikTok, aici să dați share și like și follow și ce vreți voi. Și vă pup și ne vedem mai târziu cu videoclipul ăla pe care mă chin să-l fac de ieri, dar n-am nici loc, n-am nici lumină bună. Hai, vă pup, pa!